La fereastră stau și plâng, Doamne. O, și la frații mei mă uită, Doamne. Stă la masă pe-a mănânca și la mine nu se uită. Ce va schimba, fraților, din cauza banilor? Cum puteți să fiți așa? Să mă doară inima. Doamne, de ce nu vă uitați la mine? Vă e rușine cu mine pentru frații care, mulți, banii au schimbat, dar pe alții nu. Dar pe alții nu. Eu știu că Man nu face parte din categoria frumoasă principală, oamenii care nu și-ar vinde familia niciodată. Să înțeleagă, Doamne! Ia-uzi, ia-uzi. La fereastră stau și plâng și la frații mei mă uit. Stă la masă pe-a mănâncă și la mine nu se uită, Doamne. Ce va schimba, fraților, din cauza banilor? Oh, nici nu vă uitați la mine. Oh, vă e rușine cu mine. Ați uitat anii din urmă, care am crescut împreună. N-am avut, dar n-am avut, și împreună am crescut. Ați uitat anii din urmă, care am crescut împreună. N-am avut, n-am avut, și împreună am crescut. Din partea lui Manu Bombardierul. Am rămas tot în picioare și oriunde merg eu am valoare. M-am pus viața la încercare și oriunde merg eu am valoare. Dar am rămas tot în picioare, nimeni nu poate să mă doboare. Noi împărțeam pâinea feliz atunci când eram copii. Ce v-ați schimba, fraților? Ce v-ați schimba, fraților? Din cauza banilor. Toți banii sunt de hârtie, dar nu o să mai găsiți frăție. Vă e rușine cu mine, nici nu vă uitați la mine, că sunt necăjit pe lume. Haide, mă! Mi-aduc aminte de mult când voi toți m-ați părăsit, când voi toți m-ați părăsit. Dar eu acum
vă ajut. N-am să fac, Doamne, vreun rău, chiar dacă m-ați supărat mereu. Să vă arăt ca minimă, să vă arăt ca minimă, n-am să vă las în stradă. Și pe frați am să-i ajut, să nu fac ce mi-ați făcut voi de mult. Chiar de acum eu sunt bine, chiar de acum eu sunt bine, vă trag pe toți lângă mine. V-am iertat, nu-mi pare rău, că așa mă învață Dumnezeu. S-audă lume multă, că mă dă după inimă.